Bun. No, I'm in charge. Salutare, astăzi vom face Brawl Ball de Brawl Stars. Dar puțin să iau ceva. Uite asta. Misiunea. Acum. Nu mă discurs să pun și ăsta la... Cum stă? N-am ce face. Să ne vedem. Ora cum să trăim. Spider-Man. Dar ok. La din cumva te poți cu Dan. Dacă nu mai ta viață mai avea. Pe măsură. Dacă trebuia să fug, putem să-mi dau ultimata. Vreau să mă gândesc să fug din mine. Am făcut cum era cu ultimata. Era Poco pe acolo, pe undeva. Dar vrei să mă jucăm? Nu joc. Bă, e vreun leon pe aici, naiba. Nu-i bine. Bă, ce-ai vrea să-l omor pe ăla, cum se chema Demon? Bă, nu ți-a făcut să mă zona așa cu leon acolo. Dacă mă duc înspre el, poate să mă moară din prima. Dacă mă dă de ultire, mă măram eu pe el, dar nu, n-am mai apucat să-i dau. Left right. Am uitat că emoțiul ăsta stă acolo și nu aveam cu care treabă. Nu să știu că bun. Asta cum se cheamă. Stai Exit. Unde e asta? Și wow, poate să un pot să fac. Pardon. Am zis că o să fac uite mai pescheu acum. Sau micuț. Băi, nu zic că a rămas cu pescheu așa. Gata, bine. Bun. Ce-aș vrea să fac să-l colectez pe tine. Bun. Dacă cu bun, de asta. Ok. Sper să mă aud. Mă gângă-mă. Așa te-ai pus acolo, bine. Te-ai pus cu băci puțin de mi și de ăla. Așa că vreau să-l omor. Omor, că nu vă stați, nu știți. Dacă te prinde ăla, gata, ești mort. Bă, dai puțin de mi, așa că... Ok, ai ales cutia pentru viață. Ok, cutia aia voi să-ți moară. Poate că reușești cumva să ne lideri, nu? Nu e cam păcată.
de... Bă, Crow e foarte pe Crow. E travalit. Bă, sper să mă aud, dacă nu mă aud, n-am ce face. Electric cu asta ceva bun, 3 gemuri. Merg pica și mi-i hardcore primita. Deloc, nu? Bun. La cât de mult îmi place soluția. Bun, ok. Bun, la atac. Cine-i ăla? Crow. Crow su... Ah, de el. 800 damage. Mă gândeam că potrava lui de 600 damage. Mă ascund în... Ba, nu vreau cutia aia. Câți mă ti... Degeaba. Bă, nu mai ce face. Dacă stau aici... Nu. Penini. Lasă cutiile alea în pace. Cum salută ale samele. Când ai văzut cât damage dau, bă? Ce e, mama, naibă? Că n-ar vrea el să ajung la el. Bă, cât de mult damage dau la depărtare. Bă, dar de la ce distanță de căcatul ăla? Bravo, Leon, că ai omorât-o pe Penny. Cum să fie schimbul ăla acolo? Și asta aici. Cred. Bine. Sper. What the hell? Două bibilici. Sau... Era să-le acolo, că stau bine. Bibi, unde? Ce n-ai văzut cât de damage dau eu? De la depărtare, ce n-ai văzut? Scară? Joară. Păi nu, să fac dacă n-ai văzut. Bă, du-te drept. Parcă n-ai văzut. Fugi, bă, fugi. Să fac viață și după aia l-am pe Leon. Nu-i dat. Bă, fugiți, bă! Bă, păcat, dacă îi dădeam ultima lovitură cu câștigam. Bun. So I'm in charge. Mai mă joc acum. Tot cu bun. Gângâici, vrei să dormi? Don't mess with the ball. Bun. Wow, ai puțină viață, deci... Barley. Care vrea să le pe Barley, dar în timp cutiile astea vor să fie distruse. Dacă fac 5 devine aproape invincibil naibii. Deci mai vine vreo 2 din alea să fac 7. Chiar că devine invincibil. Enervantului! Te lăs în pace și mor Jackson. Mai lasă-mă și tu, futu-ți Dumnezeu mătii. Așa, bun. Dar te-aș face butul ăla și te-aș trânti până ce stinioare. Bă, deci de asta-l vreau pe Tic, e super enervant, bă. Super. Rog, am înțeles lângă el să mă liniștească o leacă. Ok. Bun.
2 cutii, ok. 3 cutii, ok. Știam eu că în mijloc sunt câteva cutii pe aici. Nu, Tic, stai cu minte acolo, așa că stai foarte bine oriunde ai fi. Rico, să nu crezi că nu te-am văzut, îți găsit unde-i ăla? Cum m-a văzut, m-am băgat aici. Tic, lasă-mă în pace. Îți vrea să mor, Tic. Ești enervant. Dai de grămadă de damage. I-am plecat așa. Lasă asta aici, ia că e de-a mea aici. Nu va fi vreodată așa. Mersi că mi-ai dat un impuls, mă duc în partea asta. Ca tine. Acolo e cineva? Nu. Aici? Nu. Și viața puțin. Adică de tot. Lasă-mă. Nu! Da, nu măcar nu. Tara, te rog să mă lași puțin în pace, să-mi fac viața și după aia bate. O făgriști. Iisuse, tare. Stai de ultima ta noastră. Dar ok, poți să mă spune pe blocul ăsta de grămadă de timp. Dacă nu știai. Îmi face viața... Bă, dar nu mai fugi atâta, bă! Du-ți-mă, ce așa, mă! Păi, măi! Fac un tip cu bula aici, așa de... Până colectez ori 2-ul ăla. Tot, peste tot, sper să mă aud, dacă vrei să mă aud, să stau așa. Uite, mă pui să înțeleg că era cineva aici, da, e parcă că e cineva. Ok, o cutiuță, gâți-mă, stai acolo. Dacă nu vrei, mort! Îți dai seama că poți fac mișto de tine foarte ușor. Bă, dar de ce Dumnezeu s-a inventat fugitul nostru în Brawl Stars? Fugteți de tine și e enervant. Asta dacă ultimul brawler bătă, nu știu eu cum, nu mai fuge așa de repede. Și asta vine... Ok. Bătă, te-am văzut. Nu știu. Ba, gata, e blocat acolo, puteți să-și parte, dacă nu ești mort. Îți dai seama, nu? Să mori tu acolo. Că te lăs, te omoare ăla. Mor mă repede, așa bun. Mă ascund eu aici. Cred că m-a văzut aici patară. Eu își creadă că nu e nimeni aici. A rămas fără cuvinte. Cât filmez? Am făcut acest episod, pa, pa!